Bun, hei, salut băieți, astăzi facem un mini opening și da, înainte să începem aș aprecia foarte tare să apăsați butonul de like, să facem măcar 5 like-uri și ce să zic, hai să dăm drumul. Ăsta e un cont proaspăt recuperat, deci l-am recuperat acum o jumătate de oră, am făcut quest-urile și hai să deschidem chesturile băieți. Mamă, ce șansă avem, mâncați așa. Bun, hai să deschidem că avem ce deschide aici. Bun. Începem frumos. Bă, eu zic că n-are cum să nu pice chiar nimic, adică ar fi bulangis rău contul ăsta. Nani! Forță, bă! Forță, forță, forță! O picat Nani. Zice că doi din Epic Brawler. L-am și pe Edgar. Bun. Bun. A picat Nani. Forță. Ia că-s curios dacă o scăzut șansa tare. Cu 1%, adică 0,01%. Ok, hai că nu-i rău. Dar din ce o picat, mă? O picat din Brobox. Ok. Te rog 6. 5. Fuck! În fine, băieți, și 10.000 de bănuți. Bun, avem și 10.000 de bănuți, da. Cam atât a fost acest box opening foarte scurt. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul like. Eu am fost Sergiu și v-am lăsat. Pa, pa!